E sâmbătă și sâmbăta se mănâncă. Deși e puțin ipocrită chestia asta. Că... sper că ați avut un Paște fericit. Mă rog, adică ați mâncat ca vacile. Dar e puțin ipocrit să spui că după o săptămână întreagă în care ai mâncat în continuu, adică eu așa am făcut, că de vineri te-ai apucat cu cozonacul. Când ai ieșit din cuptor după o oră, 2, 3, înțelegi, tot ai băgat o gură de cozonac. Apoi sâmbătă, ce a fost? Sâmbătă a fost 1 mai, dar era între cozonac și Paște, adică n-am mâncat o văz, you know? Apoi duminică, apoi luni, 2 zile în care a fost mâncare tradițională și tot felul de dulciuri. Și a fost și cideiul ăla cu dulciurile pe care l-am filmat. Și apoi până vineri, adică până ieri, sau nu zicem 5 zile, dar 2-3 zile, tot ai mai avut niște resturi de fripturi, de ouă, de nu știu ce. Iar după toate astea, cum poți să vii tu să spui că poți să faci cidei? După ce ai făcut o săptămână de cidei. Deci mi-am promis mie, you know, că astăzi o să încerc să mănânc chestii mai sănătoase. Adică dacă vreau să mă duc la fast food, să iau o salată. Și tot așa, să găsesc alternative sănătoase. Eram foarte încrezător în decizia asta, știi? Până când s-a făcut sâmbătă. Și eram obișnuit ca în fiecare sâmbătă să plec să mănânc ceva dulce, ceva prost, nu știu ce. Și acum e greu să mă duc să mănânc salată, you know? Așa că o să... Adică i-am promis, i-am spus și Raluca, băi, eu nu o să mănânc sâmbătă asta, filmez ceva mai sănătos decât de obicei și asta. Dar nu pot, să nu-i spuneți, ok? Așa că o să mă duc să văd ce pot să găsesc. Cred că mă duc să-mi iau un ecler. Așa că să înceapă ziua, boys. Bun. Am fost și l-am luat. E cu caramel sărat. Mă gândeam că poate ar fi gen că ăsta ar fi peanut butter, dar de caramel sărat, nu e chiar unt de arahide. Dar poate, dar n-are nicio treabă, dar nu contează. Dar asta e desertul, pentru că am reușit să șterpelesc cât timp dormea Raluca, așa, cu rușine și cu tristețe. Am reușit să împrăjesc un hot dog și l-am cu mine. Și mi-am pus și niște chipsuri. Vă arăt. Am așa, am furat într-o cutie asta de student. Uite. Cum e? Murim. Mă duc repede să caut un loc să mănânc și revin. Bun. Hai că undeva tot am ajuns. Am și niște chipsuri aici. Ia să vedem. După o lună întreagă, o săptămână întreagă în care ai mâncat numai prostii, e perfect să mănânci prostii din nou. Ia uitați-l pe ăsta cum arată. Mă, ce bun e. Cred că niște copii tocmai m-au prins filmând. Am fac poze. Le văd și ei hot dogi. Oricum e mega bun ăsta.
Băi, și mă simt prost, bă. Eram așa de încrezător că o să mănânc sănătos sâmbătă asta. Raluca de obicei se mă uită în secțiunea de comentarii, așa că să nu suflați niciun cuvânt. De obicei povestesc ce am filmat, ce nu știu ce. Nu prea se uită ea la tot clipul. Fiți și voi de partea unui prieten. Bun. Chiar dacă de sărbători mănânci dulce, chestii, mâncăruri grase, nu mă la fel, mă, ca fast food-ul, ca chestiile cumpărate, ca chipsurile, mă. A fost dor de ele. Nota 1000. Acum desert. Tot l'eclair. Chiar sunt curios. Ia să vedem. Au alt gust astea, mă. Și nu sunt grețoase. Last bite. Bun, pornim și vedem ce mai băgăm. Mission accomplished, oameni buni. Am venit puțin până la Carrefour. Am luat o apă și ceva dulce. Nu pot să mă abțin, boys. Mă, dar cum se deschide asta? Hai că m-a scuipat puțin. Bun. Era mai mare brânză, am luat așa un rom foarte asta foarte mic, să văd cum e, că nu l-am ca niciodată. El e cică baton cu cremă, rom și biscuiți. Ia să vedem ce înseamnă rom și biscuiți. Nimic, înseamnă rom cu niște chestii crocante înăuntru. Boring as fuck. Am un Kinder Country pe care îl ador. Ce mișto e cideiul, bă. Mai ales când n-ai ținut dietă o săptămână. Ce bun e asta. Și mai am un Kinder Bueno. Pentru că de ce nu? Mănânc foarte puțin zahăr în timpul săptămânii, că de asta mereu mănânc numai dulciuri. Acum sunt dezamăgit că n-am mâncat salată. Nu-i nimic. O să ne revenim noi. Suntem puternici. Bun. Nu o să mănânc așa de mult astăzi, că nici nu vreau, nici nu mi-e foame prea tare. Dar presimt un KFC de seară, așa că ne vedem de acasă. Bun. Suntem în momentul în care trebuie să dăm comandă, dar nu știm de la ce și deocamdată ne uităm la ăștia de la Dabo. Ce au ăștia de mâncare? Durum, doner și alte chestii astea. Turcești? Sunt turcești, nu? Da, sunt turcești, că au carne de aia, așa. Hai că vedem ce alegem și revenim. Bun, am dat și comanda, cam astea sunt produsele pe care le-am luat. Aveam acolo un Dabo cu ciocolată pe care abia așteptăm să-l gustăm. Dar ne vedem când vine comanda.
Bun, a venit, să nu țin mâna pe microfon, a venit și comanda. Am comandat prin Taz. E prima dată când comand prin Taz. Asta e 60 de lei. Așa, ia să vedem. Holy shit! Avem așa, apoi ăsta e cu ciocolată, e mai micuț. Punem acolo. Asta probabil e încă un sandwich crispy. Șervețele. Asta e double box-ul sau kickbox sau cum era, double Kia box, mă rog, cu pui și cartofi. Și aici este un meniu cașcaval pane al Ralucăi cu, ia ce are în el. Oh my god! Nice! Mama, asta e salată cu sos, ceva? Da. Hai să furăm un cartof. E ceva sos cu iaurt. Mi-așez să mănânc. Ce mai avem pe aici? Avem așa. Un sos crispy dulce. Nice, și rozie. Apoi, tacămuri și multe șerveturi. Da, bă. Aranjez totul și ne vedem să mâncăm. Băi, de data asta o să mâncăm așa, că vreau să văd cum se vede. Tot încerc cu unghiuri cu camera asta. Mamă, ăsta dă pe afară, bă. Huiax. E sticky, filthy. Mamă, dar ce e aici? Au pus ăștia sos în prostie. Mamă, dacă e great sos. Se vede prea mult, dar tot se desface așa. Ia să vedem. Mamă, dar m-am făcut numai maioneză, mă, frate, să-mi bag picioarele în el. Let's see. Deci aici ar trebui să avem vită, cartofi și niște sos din ăsta de maioneză care e foarte mult și pus inegal. Cheers! E pui. E bun. O să vă arăt și ce mai avem pe aici până mănânc. Avem așa. Asta e crispy sandwich-ul. Mamă, frate, dar de astea n-ai loc. E foarte mare ăsta. Ia uite-l. Așa arată. Super mare, super gigant. Salată. Pe partea cealaltă crispy. Destul de bine arată. Îl dăm deoparte. Iar ăsta cu ciocolată sunt mega curios de el. Ia să vedem ce au putut să pună în afară de o lipie cu ciocolată. Sau, mă rog, ce-o fi asta, pită. Ia vedem. Superb, are și banane. Deci aici este plin cu ciocolată și banane. Da, vrei banane? Adică vrei și tu? Deja pe Raluca a câștigat-o. Așa arată. Arată bine și asta. Continuăm. Așa. Era asta în meniu. Dacă începi să amesteci, devine ok treaba. Bun, ne vedem la față când mâncăm crispy-ul. Bun, am mutat cadrul,
Îmi este înmânat sandwich-ul. Mamă, cad lucruri. O să mă fac ca naiba, o să fie Messi ăsta. Și nu Barcelona. Așa. Cam așa e sandwich-ul. Nice. Hai să luăm și primul bite. Mamă. Mamă, ce bun e la gustul ăsta. Îngăritor roșii. Băi, după câteva guri talp așa, l-aș mai recomanda, cred că o să mai și mănânc a doua oară, a treia oară, a patra oară. Roșiile calde nu-mi plac. Dacă vrei sandwich cu șnițel, punea gogoșară nouă. Yes. Ai mai pus? Așa. Cred că o să-l comand fără roșii de acum. Și da, cred că e cel mai bun lucru de la tavă pe care l-am mâncat până acum. Revin cu cel cu ciocolată. Ok, ăsta e cu ciocolată. Cam așa arată, e foarte pârlit pe spate. Vi-l arăt din spate de aici ca să vedeți mai bine. Așa arată pe dinăuntru, plin cu ciocolată și banane. Din ce am gustat, nu cred că e Nutella. Nu cred că e nici Finetti înăuntru, deși seamănă cu Finetti. Dar hai să vedem cum e la gust, mai ales cu bananele astea. Nu, e foarte dulce asta. Bun, după prima... Ok, da, nu e pe gustul meu chestia aia, am aruncat-o, adică am pus-o deoparte. Este exact ca și cum ai mânca Finetti cu pâine și banane. Foarte multe calorii fără rost. Cam asta a fost pentru azi. Tot încerc așa să mai schimb cadrele, să văd cum se vede, ce părere aveți și voi. Și tocmai asta vă invit să dați un like, să dați un dislike, să comentați ce părere aveți despre clip. Și pentru că părerea voastră contează extrem de mult, mai ales în momentele astea de început. Cam asta a fost. Mersi că ai stat cu mine și sâmbătă asta. Nu mai mâncați prostii. Dacă mâncați prostii, mâncați cu moderație. Mă rog, fiecare cum vrea. Și mersi că ai stat cu mine. Pa, pa!